specule telefonul ăsta, fii atent. Bă, tu ce faci? Ba, pula. Nu e bine. Mai are mă careva de asta? Ia mai aici o petardă. Asta e bună. Nici așa nu mai are. Hai să-mi bag petardă. Ia bag aici. S-o îmbulțuna. Ce ați picat? Oh, nu! Hai să. Tu chibrit n-ai? Nu? Ai tu? Nu? Bă, ia pisica de acolo. Ei. Te-mi bat, pula. Să mort. Nici astea nu. Ce? Stai, bă! Bă, stai! Stai acolo!